Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător arc de suspensie pe Renault Clio 2, scoateți roțile din spate. Folosiți o cric hidraulic cutie de viteze. Proptiți brațul transversal din partea de jos, folosind un cric mobil. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18. Înșurubați elementul de afixare inferior al amortizorului. Folosiți o rangă metalică. Îndepărtați arcurile împreună cu locașurile acestora. Montați arcul elicoidal și scaunele sale. Folosiți o cric hidraulic cutie de viteze. Proptiți brațul transversal din partea de jos, folosind un cric mobil. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18. Strângeți elementul de afixare inferior al amortizorului. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!